Bine ați venit la Ideea! În acest videoclip vă voi arăta cum puteți genera o aplicație simplă cu ajutorul platformei Lovable, o platformă care folosește inteligența artificială. Să zicem că avem nevoie de idei de torturi pentru diverse ocazii, iar o aplicație care generează imagini cu designuri de tort ne-ar ajuta foarte mult. Putem, desigur, să căutăm online, să vedem ce aplicații există deja, dar în ziua de azi putem și să ne creăm propria aplicație exact după nevoile noastre, folosind platforme de tip Vibe Coding. Eu am ales Lovable, dar voi puteți folosi orice altă platformă, cum ar fi Google AI Studio, Replit sau Cursor. Hai să începem. Mai întâi trebuie să stabilim clar ce vrem. De exemplu, o aplicație care generează un design de tort pe baza unor parametri introduși de utilizator. Tipul tortului, culoarea dominantă, culori secundare, forma, textul de pe tort și tipurile de decorațiuni. Ca să ne asigurăm că Lovable construiește exact ce avem în minte, o să cer ajutorul lui ChatGPT pentru scrierea instrucțiunilor. Îi scriem lui ChatGPT că vrem un prompt pentru o aplicație care generează imagini de tort pe baza inputului utilizatorului și îi listăm toate cerințele noastre. În cazul meu, nu a nimerit din prima. Mi-a dat inițial instrucțiuni pentru generarea unei imagini, nu pentru o aplicație, așa că a trebuit să revin cu clarificări și să-i explic mai exact ce vreau. După ce obținem promptul corect, îl copiem. Mergem în Lovable, după ce ne-am logat în cont, și îl lipim în secțiunea Build. Apăsăm pe Build și așteptăm să se genereze aplicația. În timpul procesului, Lovable ne întreabă dacă vrem să activăm cloud-ul. Aplicația are nevoie să fie stocată undeva pentru a putea rula, iar de obicei acest lucru se face în cloud, așa că apăsăm Allow. Dacă intrăm în tabul de cod, putem vedea cum este generat codul în timp real. În Preview observăm că aplicația începe deja să prindă formă. După câteva minute, aplicația este gata. Hai să o testăm. Vedem că avem toate câmpurile pe care le-am cerut, așa că le completăm. Alegem un tort alb, cu culoare secundară roz, în formă de inimă. Un tort pentru botez, pentru o fetiță. Adăugăm și o culoare suplimentară, auriu. Ca tip de tort, alegem fondant. Iar la decorațiuni, flori de zahăr. Textul de pe tort, bine ai venit pe lume, Cristina. Apăsăm pe Generează tort și observăm că apare o eroare. Ne întoarcem în zona de chat, unde comunicăm cu Lovable și descriem eroarea exact așa cum apare, inclusiv mesajul de eroare. Apoi așteptăm să analizeze și să încerce să o repare. După ce primim confirmarea că problema a fost rezolvată, încercăm din nou. Dar apare o altă eroare. De data aceasta avem un pop-up cu denumirea erorii și două opțiuni. Alegem Try to Fix, pentru ca Lovable să încerce automat să repare problema. După ce finalizează, testăm din nou. Și de data aceasta funcționează. Imaginea este generată cu succes. Observăm și un buton de descărcare, care funcționează, deci putem salva imaginea pe calculator. Aplicația arată foarte bine. Putem testa și alte variante, de exemplu un tort cilindric, și vedem că funcționează și pentru acesta. Observăm și un buton de Regenerate. Deși nu l-am cerut, acesta generează o nouă imagine pe baza acelorași inputuri. Dacă vrem să oferim acces altor persoane la aplicație, o putem publica.
Mergem în colțul din dreapta sus și apăsăm pe butonul de Publish. Alegem opțiunea ca oricine are linkul să poată accesa aplicația. Apoi continuăm pașii până la publicare. După câteva momente, aplicația devine live. Copiem linkul și îl testăm într-un alt browser, unde nu suntem logați în contul nostru Lovable. Verificăm și vedem că aplicația funcționează. Totuși, dacă aplicația devine populară și este accesată de multe persoane, este posibil să apară costuri, așa că vom retrage publicarea. Ne întoarcem în contul nostru Lovable, ieșim din aplicație și revenim pe pagina principală. În meniul din stânga găsim aplicația noastră, apăsăm pe cele 3 puncte, apoi dăm click pe setări. Și alegem Unpublish. După confirmare, aplicația nu mai este accesibilă public. Asta a fost tot pentru azi. Dacă aveți întrebări sau sugestii, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii.